plecăm la mare cu doamna producțiuni. Și bineînțeles să luăm și pe Negriciosul cu noi. O să fie prima oară anul acesta când mergem la mare, iar pentru următoarele 3 zile o să vă luăm și pe voi alături de noi. O să vedeți tot ce facem, locurile în care mergem și bineînțeles aventurile prin care o să trecem. Și dacă mai vreți daily vloguri de genul, nu uitați să spargeți butonul de like și subscribe ca să ajungem cât mai rapid la 100.000 de abonați și pe acest canal de vloguri. Iar acum hai să vedeți cum a început prima noastră zi. Ce zici, doamna producțiuni? Ești gata să mergem la mare, să ne distrăm, să facem nebunie? Ghiși ce? Azi e 24 iunie, bomboclat. Bă, eu zic mișto, am pregătit toată chestia asta de ceva timp. Am mutat deja și multe chestii în mașină. Noi ne-am pregătit, strofocat, vă luăm direct cu noi. Hai să începem direct distracția. Eu iau direct ghiozdanul ăla, doamna producțiune. Dacă paca. Ăsta e ghiozdanul cu chestiile de cameră. Ia-l în mână să vezi cât de greu e. Bun, ăsta l-avem și acum fii atentă, doamna producțiune. Trebuie să vedem ce facem cu văruțul Negri. Aici totul e pregătit, saca-paca. Îl luăm pe Negri, îl băgăm în cușcă. Uite cum doarme, brat. Ce faci, bratan? Nu vrem să-ți facem nimic. Plecăm la mare, frumusețe! Hai că-l iau eu pe bratan. E foarte bulversat. Ăsta e momentul oportun să-l băgăm în cușcă. Te descurci? Da, da. Hai, puiu, că mergi. S-a dus singur, s-a băgat singur, a zis că n-are de ales și s-a băgat singur. Bă, Negri cu minte, să știți că Negri e o pisică foarte cu minte, e viața mea. Luăm o apă, ce mai trebuie să luăm la producțiune? Mai luăm o apă minerală ca să avem pe drum așa în caz de pșt. O apă și plecăm. Hai. Outfit check, da? Cu apa minerală cu bule. Outfit check cu Cel mai- pisică cu bule. Cel mai frumos outfit check. Let's go. Uite aici, azi bolidul, azi avem bolid puternic, rău de tot dezvoltat. Se vede, da? Am pus apa cu bule pe plafon, să nu Doamna uiți. producțiune. Uite, îți mânezi aici o pisică, să ai grijă de ea. Hai să dai drumul la căldură. La căldură, la răcoare, că murim. Bă, problema cea mai mare la mașina asta. Da, meniul de la mașina asta, chat, e în poloneză. Da, dar e important că înțeleg un pic aici și pot să mă Înțelegi conectez. poloneză de când? Bă, se scrie acolo Bluetooth. Ce-o făcut? Ai uitat apa, ți-am spus, ai uitat apa pe plafon! Nu, de ce ai pus apa pe plafon, frate? Doamne, mâncați-și gura ta. Și spusăi, unde e apa? Deci la edit vreau partea unde ai spus tu că e apa pe plafon și unde mi-ai zis cât timp era. Logic că ți-am Ok, spus. deci vreau partea asta de pe edit să fie pusă chiar acum. Am pus apa cu bule pe plafon, să nu uiți. Uite asta, Toyota, dacă n-are Apple CarPlay, înnebunesc. Eu așa. Are Apple CarPlay. Oh, și aici nu mai scrie în Polonation. Bun, mâna și mea? acum băgăm Waze și mergem în... am 6% baterie. Mergem în locația misterioasă și vă arătăm când ajungem sau că facem o pauză pe autostrădel. Băi, văruțo, ia uitați ce vreme bună am prins. 45 de grade, ne bate soarele în cap de nu mai putem. Avem aerul condiționat dat la virgulă, la minus 0 grade. E nebunie maximă. Mai avem nici mai mult, nici mai puțin de 39 de minute până când trebuie să ajungem la hotelul puternic dezvoltat. Bă, am plecat de acasă, era frumos, Soricescu, dar așa cu dinți era. Și acum ploaie, da, ploaie, nu că sunt 21 de grade, trebuie să ne luăm gecile pe noi. Nu ne-am luat nimic, niciun hanorac, nimic, dar să sperăm că se îmbunătățește vremea. Chiar sperăm să fie tot ok. Vă ținem la curent când ajungem la hotel, băgăm un room turulescu puternic dezvoltat și după trebuie să mergem să mâncăm ceva. Vedem ce mai facem, că nu avem un plan strict, dar vrem să facem niște activități bomba, așa e, doamna producțiune? Da! Yay! S-a schimbat locația, Madagascar, am ajuns în Mamaiation. Am venit aici cu doamna producțiune să vedem care e situația. Am preluat deja camera în care vom locui și l-am lăsat acolo pe văruțul Negri. S-a stresat un pic pe drum, o condus cam puternic. Și eu zis acum că să se relaxeze un pic și facem acum room turulescu, saca-paca. Are geamantanul ăsta, zici că am luat jumătate de casă cu noi. Haideți ca să vedeți care e șmecheria. Deci, frumos intrarea și de la intrare intri direct în baie și vedeți un pic cum e baia asta, cât de mișto e, frate, aici dușulescu, taca-paca, bombă rău de tot. Bam, după aceea te speli aici frumos pe mâini când ai treabă cu șmecherie din câțimii. Aici este locul special destinat domnului Negricios și nu numai. Foarte mișto, arată extrem de bine, chiar foarte mișto. Cumva prețurile la camere o să ia razna în următoarele săptămâni și chiar am prins o ofertă destul de bună, zic eu. Și aici îi overall dormitorul cu patul, cu pereți. Cu tot ce trebuie. Și acum, ca să vă arăt cea mai șmecheră parte din apartamentul ăsta, văd numărul 1. Fiți atenți pe care e șmecherie aici. Au!
Au. Bro, cât de mișto, frate, îi triveliște asta. Bă, uitați-vă cât de mișto e. Și gândește că te trezești așa frumos de dimineață, dai jaluzeaua asta și vezi lacul, nici nu știu cum se numește lacul ăsta, e vis-a-vis de mare. Se văd acolo niște păsări mici, le vedem cum aterizează în apă, e crazy rău de tot. Pe lângă toată chestia asta, bă, frate, îmi place rău de tot cum arată. Bam, frumos, pat cu LED. E mișto așa, îmi place LED pe jos. Mie îmi plac chestia asta la nebunie. Și în apartamentul meu mi-aș face exact aceleași lucruri. Lumină faină aici, ambientală. Ia vezi aici. Băi, brat, cum îi? Lasă burta să stea. Bă, cum îi? Wow. Ce faci, negri? Următorul lucru pe care trebuie să facem, trebuie să mergem să mâncăm ceva, că efectiv n-am mâncat nimica toată ziua. E ora 15 și 9 minuțele. Trebuie să vedem unde să găsim ceva să mâncăm. Vremea e puțin mai nașpa decât am anticipat-o noi. Da, vă luăm cu noi și vă ținem la curent. Ia-te-l pe Bratania, ia-te-l pe Bratania. Ce părere ai, doamna profesor? Zici și tu ceva. Voi zice mai încolo, că acum am foame. Bun, vă țin la curent. Se merge la mâncărică. Bă, nu știm unde să mâncăm. Asta e cel mai mare dezavantaj, că nu ne-am uitat de acasă unde să mâncăm. Și am căutat pe Google. Și ăsta e primul care ne-a apărut, restaurantul ăsta. Să vedem care e treaba cu el. Salutare! O întrebare înainte de toate. Credeți că se mai poate comanda? Mai aveți ciorbiță? Nu se mai poate? Am înțeles. E greu aici să mă decid, că sunt multe. Nu știu, între coastă, cartofi, ceapă, nu știu, eu vreau ceva de genul, adică eu vreau să mănânc. Ia să orice. Nu pește. Vezi că e cheeseburger cu cartofi prăjiți și aș băga și un burger. Bă, nu știu dacă aș băga azi din prima de azi pește, că vreau să merg, aș merge azi la sigur și de mâine să devin un pic mai creativ, mai how about. Să băgăm un pic cafeluța. Ia. Wow, bună cafeluța. Da, deci eu știu ce mi-au. Eu mi-au cheeseburger cu salată de icre. N-am mai mâncat o salată de icre de mult timp și mi-e poftă rău de tot să bag o salată de icre cioaice. Nu ți-ai găsit încă ce să mănânci, a? Nu, Da, sunt am atâtea opțiuni și... Deci e ciolan de porc, e coastă de porc, e ceafă de porc și e și crab cu mămăliguță. Nu știu dacă e sezon de crab. A venit prima măsuță. Ia vezi aici, mamă cât de bine arată. Mamă, pâinea e caldă. Bag eu prima și doamna producțiune se uită la mine și are și ceapă. Da, e bun, mă. Bagă doamna producțiune, gata. E bun. Deci meniul de așa de început, bombo. Ce trebuie? Primul fel l-am dobândit. 2 soldați au reușit să dobândească, uite aici, unde stați. Frumos la mare, îmi place. Aș veni mai des dacă aș avea timp. Alături de doamna producțiune, desigur. Că singur n-are farmec. Revenim cu fielul 2. Un ciolan pentru doamna producțiune, puternic dezvoltat. Ca o doamnă, eu am mers mai clasic astăzi cu un burgerel puternic dezvoltat. Bă, îți curios dacă o să-i faci față la nătăflețul ăla de acolo, la Bratan. Să mai fie vreo de aici, că... Eu am zis că poate fi de 2-3 persoane, dar asta e bombă rău de tot, asta e tare. Îmi place. Cartofi crunchy. Eu vreau să fiu sincer cu voi. Eu nu prea mănânc cartofi prăjiți când ies afară din casă. Băutura? Dați-mi un cola de banane. Bă, are gustul ăla clasic. E ce trebuie? Așa și așa. 50-50. Ce notă îi dai? Trece clasa sau nu? Nu știu să zic. Trebuie să mai bage. Bă, merge. Trece clasa. Clasa o trece. Tot dobărât burgerul. Sunt ca puternic. Notă 7. 7 cu încredere. Tu, doamna producțiune? Tot așa, un 7. Dar stai, nu știu cât costă. Cred că e destul de ieftinuț. Calitate-preț. E bun. Acum, vrem imediat să mergem să vedem un pic cum arată marea asta puternic dezvoltată. Continuăm cu următoarea activitate. Unde sta Stai un pic, că nu Stoica? încăpem amândoi, eu vin pe aici. Mergi pe acolo, mă lasă doamna producțiune să merg eu pe covor. Tu ai covorul roșu. Mulțumesc, ce drăguț din partea ta. Băi, prima oară, ce prima oară? Atâta timp n-am mai fost la mare, n-am mai fost de 2-3 ani la mare. Deci avem un felul următor. Astea, când am fost eu ultima oară, nu erau toate blocurile alea. Ba da, de fapt ăla era Dita mai penthouse-ul mișto acolo, rău de tot, aș sta într-un bloc de genul foarte crazy. Și văd că altele au mai fost făcute. Mamă, cât de mișto arată. Se vede discrepanța, efectiv se vede discrepanța dintre alea noi și blocurile vechi, adică astea arată mișto rău de tot, să ai aici un apartament, să stai, să faci un video, să faci o nebunie. Efectiv e gol. Băi, fraților, e gol. Bro, cum arată marea! Bă, n-am mai văzut apă! Wow, e apă! Mă, te duc acolo, o să te speria cu apă. Bă, îmi place, chiar o să fie foarte mișto. Sper mâine să putem să venim la plajă, că azi e o vreme, e mult prea chill vremea de azi, să fiu sincer cu voi, e mult prea chill. Dar îmi place, bă, frate. Fii atentă. Uite, doamna producțiune. Asta e scoica pe care ți-o dăruiesc eu ție. Uite ce frumoasă e. Să văd. Mă, nu cred. Asta e scoica mea pentru tine. Leșin? Uite ce faină îi. Tu știi că mie îmi plac astea de... Vai, ți-am povestit. Slay girl. Uite, răsare soarele. Stai să-ți povestesc, vă povestesc o poveste. Deci eu când am fost în America, acum câțiva ani, nu mai știu 3. când, în primul meu an de America, când am fost cu Work and Travel, atâta eram de fascinată de niște stridiri ce le-am văzut eu pe coasta Pacificului și am zis că iau una acasă să-i aduc la o prietenă mea, Cristina, să zic așa, da? Și
iau eu scoica respectivă, o pun în bagaj unde erau hainele și mă trezesc după vreo 2 săptămâni că începe să se împută groasnic. Măi, frate, aia era vie. Știi, Era stridie. vie? Păi A, stridie de aia de mâncat? Exact, și eu n-am știut Bă! că, na, fiind de la țară, eu n-aveam la mine la gârlă stridii. Și atunci n-am știut că aia înăuntru e vie. Bă, nu mai, gata, până aici. Ia, lasă-mă în pace că vreau să văd care e treaba. Până nu mă duc să pun mâna pe apă, eu nu mă las. Iubirea ta ce mă ține. Bă, da, chiar salge. Ia, prima oară când ating apa. Dacă mă enervez de nu bag o... Bă, aș intra în apă, jur. Aș intra pe apă. În notă Simplistano, bă, vezi că merge de o de o baie așa. Jur, vezi că merge de o baie de aia. Dacă mă enervez de nu sar cu capul direct în apă, așa, cu telefonul Da, și tot și ce am. tu sări Oricum până în telefonul e cap. mort în cadă. Hop. Trebuie să spăl cu degetul. Vezi că mi-am sacrificat curățenia degetelor mele și unghiile mele pentru tine. Uite, mai e un pic de verde ca să nu uiți că a fost verdeață pe ea. Da, uite, ți-am curățat scoica. Asta e scoica mea pentru tine, doamna producțion. Mulțumesc. Cadou din partea mea pentru tine. Să o iei cu a treia mână. Între timp am fost la apartament, la hotel și am luat păvăruțul negricios și l-am adus un pic aici la plajă pentru că s-a făcut vremea foarte, foarte mișto. Bate un pic vântul, nu e nici foarte, foarte cald și destul de puțini oameni și am zis că vrem neapărat să mai ducem încă o dată la mare și prima oară a fost un pic mai reticent așa, a fost și el un pic mai stresat, mai anxios. Dar acum și revenit și văd că, adică, bă, îi place, el e o pisică foarte anxioasă în văruțul negri și eu aici, după cum puteți să vedeți, am un mic tunel pentru văruțul negricios, că el aici îi place lui să stea mai undercover, el nu-i hau-bau. Doamne, l-am făcut plin Dar de... vrei să-l ducem până în buza mării? Până în buza mării? Negri, vrei până în buza mării? Vrei să te duc până în buza mării? Da, o să te împingă cu picioarele O să pentru mă că se împing teme de cu apă. picioarele? Bă, nu, mă mir că nu le-a câinii la el. Nici nu cred că l-au recunoscut ca fiind. Ca fiind animală. Unde ați plecat fără mine? Dacă se supără. Are nevoie... Uite cum se ține după mine. Și-a pus de mâna acolo. Dar tu ai mai făcut baie. Are... Da, tu ai mai făcut baie. Îi arată marea și zice că... Da, tu ai mai făcut baie. Rebeco! Da! Tu te spală de că n-ai mai totuși de o lună de zile, putea hoi! Bă, cred că i-a plăcut. Ia, Să Negri, mai vrei ca să te lăsăm duci pe tu? jos. Uitați, încolo știe să meargă, dar către mare. Eu știu Bă, în altă lasă mai direcție. încet, bă, că nu pot ține Lasă, pasă. mă, că e pisică, el trebuie să alerge, mă. Bratarul acum nu mai vrea acasă, cred că s-o și încins un pic, că o dat drumul la motoare și la 6 kg e un pic mai greu. O să doarmă pe cinste. Încep să vină gâzele, fix ce nu-mi place mie deloc. Dar bine că el are niște momente mici unde se strofoacă așa, că de obicei nu face figuri așa, dar oricum cred că i-a prins bine. Eu chiar cred că i-a plăcut, sincer, din tot sufletul, că dacă nu l-am scoate. Oricum mâine îl ducem la șezlong. Și am ajuns la Molucus, Vivo Mall Constanța și facem niște mici cumpărături așa. Iar mi-am uitat telefonul în mașină. Mergem acum să vedem dacă găsim ceva la văruțul negri ca să aibă un ham un pic mai mare și mai vedem ce mai chestii mai trebuie să mai luăm. Mai trebuie să mai luăm, nu știu, o apă, o chestie pentru cameră și hai să vedem, tată, care e situația. Să luăm apă plată de asta de 5 litroi sau să luăm... De 2, ne ajunge de 2. Bun. Și tot mai luăm. Cumpăr una sau două. Nu știu cât de redusă. 25%? 25, uite ce am luat până acum. Înghețată și sculet, că altfel nu se poate. Nu știu unde o să ținem noi înghețata asta. În frigider. Stai să-mi iau o vitamină. O vitamină de care? B+ sau Haubau? De cocțin asta la braț. Am pus-o la braț. Care îți dau, doamna producțion? Hai că-s confuză. Ești confuză? B+. Vezi cum te cunosc? Păi mai luăm ceva? Să mergem Muștar de de Dijon, da, la... muștar, la oricum nu-l țin acum în casă 3 zile după mine. Mușterelul, are? dacă găsim aici mușterelul e numărul 1. Păi dă-mă să vedem unde îl găsim. Ia. Uite-l, gata, trebuie să fie acolo, ia să vedem. Îmi găsesc acolo și eu mușterelul meu. Ultimele 2 le cumpăr. 2 sunt, 2 cumpăr. Gata, hai la casă că nu mai pot ca să le țin astea că fac de arenală la picior. S-au făcut cumpărături puternic dezvoltate. Avem așa, prăjituri, suc, agua mineral, etc. N-am mai găsit acum la Văruțul Negri. Cred că o să mai mergem mâine încă o dată să mai facem cumpărături. Să mai luăm la Văruțul Negri, că are asta punct, plasa asta 15 kg, ce jale. Acum ce o să facem, cred că mai mergem să mai cinăm ceva foarte neobișnuit pentru noi. De soare, uite ce a pus. Da, apusul e extraordinar de frumos, la fel ca și tine, doamna producțiune. Oh. E rafinament, taca-paca, de toate. Frumos aici la Constanța, frumos, ne-am simțit extraordinar de bine. Mai avem acum 15 minute înapoi până la hotel. Mergem, lăsăm toate cumpărăturile ca să nu umblăm cu ele. Eventual mâncăm o prăjiturică și după aceea, da, mâncăm prăjiturică înainte să mâncăm mâncare. Trebuie să vedem, vedem. Se merge la plajă.
Eu mi-am făcut deja outfit-ul de plajă. Da, avem aici hâținii de baie, avem tricouaș, avem de toate. Mergem la plajă și după aceea vă luăm în continuare cu noi. O să vă dăm și feedback-ul cum a fost pe plajă și o să mai revenim noi cu filmări pe parcursul nebunii, pentru că o să mai facă doamna producțion garantat filmări de la plajă, țaca-paca, și noi revenim, începe ziua 2. By the way, altă chestie care am mai făcut-o, am luat un mic dejun la Cămăroanță, am luat acolo 2 cafeloance, 2 croissants și 2 un suc de Porto și ne vedem în curând. Ce să zic? O hidratez un pic pe doamna producțion, că a fost un pic cam nehidratat în ultima perioadă. Ia uitați ce sirenă am găsit eu la mare. Dă-ți ochelarii jos să poți să te spre sirenă, o să-ți crească coada. Băi! Bă, e revigorat, mă simt hidratat, mulțumesc din suflet, doamna producțion, m-ai salvat încă o dată. Ai reușit și astăzi să salvezi Simplistanul, mulțumim din suflet. Da, fiți atenți ce face rească, domnul. Că nu sare după ăla încă pe... Băi, frate, frumos, mă. Dar uite ce brațul mi s-a făcut aici să mor eu, dacă nu zici că am brațul uitat atât. Am ajuns înapoi de la plajă, cred că deja și se vede. Și acum mâncăm numai ceva și după mai avem chestii de făcut, de planificat, ce mai trebuie să mai faci. Mai avem chestii de făcut după pe scurt, dar a fost crazy la plajă. M-am întâlnit și cu câțiva dintre voi, a fost mișto rău de tot, am făcut pozică, m-am dat cu ski-jet-ul. A fost tare, ne-am simțit bine, numai că noi ne-am dat cu protecție solară, dar numai că nu a fost protecția solară ce trebuie, că tot o pătruns și m-am ars un pic, dar ne revenim. Doamna producțion, tu ce zici? Zi ceva. Mi-e foame. E foame la doamna producțion, de asta am venit acum să mâncăm. Suntem chiar acum în terasa, la hotelul unde suntem și foarte mișto, gen că e o priveliște foarte tare și e super tare, că ai lacul efectiv în spate. Apusul, în curând, apusul e un sfert de apus, bombocla. O venim în cărica, fix ce și-o dorit doamna producțion, eu am vorbit și am organizat. Au vrut în felul următor: cartofi cu bânzică, znițel și după aceea sărățică de roșii cu castraveți, cu ceapă și fix ce-o vrut ea, să rezolvat. Ești fericit, doamna producțion, îi dăm tare, băgăm aici, mâncăm puternic și uitați ce mai văzut doamna producțion, ia de mie camera. Ea nu e cea mai mare fană, dar au văzut acolo un ski-jet și vrea să ne dăm cu ski-jetul împreună și uitați-vă cum arată apusul ăsta. Mamă, dar ce crunchy. Wow. Băi, bun. Nu mă așteptam să fie așa bun. Wow. Bă, nu știu de ce. Și când am fost la plajă, am comandat niște fructe peste tot. Sunt foarte fresh. Sau cel puțin așa am avut noi. Numai fructe, numai legume fresh. Și nu știu de ce e chestia asta la mare, când în anumite restaurante, spre exemplu, te duci și nu sunt toate atât de fresh. Dar acum sunt bombă rău de tot. Îmi place. Ziua 3. Așa începe. Bine, a început mai bine, că am mâncat, am luat micul dejun, puternic dezvoltat. O să vedeți la doamna producțion pe TikTok, stai să nu pic pe jos. Bun, outfit check, avem așa, tricou alb, pantalon de înot, arătăm bine, ne simțim bine. Mergem acum la o altă plajă. La plaja de ieri am avut un mic incident care nu mi-a plăcut deloc, din cauza asta se schimbă locația. Și acum mergem la o altă plajă, sper să fie mișto, oricum ne-a început dimineața foarte bine, că am mâncat bine, a fost totul super. Așa că hai să mergem direct la playa și mergem să căutăm niște șlapi pentru mine, că vin cu butucii. Salutare! Bună ziua! Șlapi, oare aveți? Mersi foarte mult! Asemenea, numai bine, ochelari de aia să devii sirena? Să devin eu siren. Mersi mult încă o dată, salutare! Cum e? Mergi, nu rău. Cât am de mers, oricum e mai bine că decât să merg după nisip cu talpa, care și aia mi-am omorât-o. Mai bine așa. Gata, tat. Respect, kendama. Și am ajuns la o plajă puternică. Băi, frumos. Nu-i pe vibe-ul meu neapărat, dar merge. Vedem acum cum îi stăm aici câteva ore. După aceea continuăm programul. Vă ținem la curent. Bun, și hai să mergem, doamna producțion, într-o mică escapadă. Vrem să vizităm și noi cazinoul din Constanța, că ar trebui să fie highlight of the hood. S-a schimbat locația, 50 de metri mai în față. Suntem pe această faleză puternică rău de tot. Arată extraordinar de bine. Nu prea am foarte multe informații de dat în clipa asta. Uite, spre exemplu, bărcuța aia. Cu bărcuța aia m-aș plimba, dar numai că n-am permis de ăsta de barcă. Ia vino să vezi algele. Ia vino să vezi algele. Poate vine ceva și mă sperie și scapă camera asta în apă, cum Nu ar te fi. sperie nimeni, doamna producțion. Da, bă, e foarte clară apa, gen, e clară, brat. Doar că problema e salgele de jos care se desprind. N-au mai fost niciodată, să fiu sincer, în zona aceasta. Doamna producțion trebuie să-i cumpăr neapărat o înghețată, că o văzut mai devreme, zi sinceră. Mi-a căzut așa. Vrei eu? Asta e la doamna producțion.
Hai să vedem ce care e șmecheria pe aici. Dacă mai vedem chestii interesante, dăm drumul la filmare și vă arătăm. Uite din ăla să te uiți prin el, Un vrei? vino... Știu la ce vrei să ne uităm la production. Vrei să te uiți, spre exemplu, la rafinăriile alea? Vrei să te uiți la, nu știu, la bărcile alea din larg? Unde a căzut drona, mă, acolo? Da, e bun, bravo. Asta chiar e o privește și mai frumoasă. Bun, exteriorul. Foarte frumos. Foarte frumos. Bună! Bine v-am găsit. Da. Dacă ne dați, vă rog frumos, 2 cappuccino și ăsta așa, dar numai să nu spuneți cu voce tare. Că e surpriză. Ok, doar unul? O surprind, da, doar unul. Un meniu nu mai puteți lăsa. Super, mulțumim mult! Știe Simplistanul, hății. Revenim când vin beuturile și când face doamna production taste. Și a venit cappuccino-ul. Zici că bem altceva, nu cappuccino, ia să vedem. Un pic cam amar. Păi ai lași tot din spumă. Amestecă, pune zahăr, toate cele, ia uite. Bă, trebuie să fiu sincer. Eu știu să fac cafea, e un pic amară, dar e bună. Știi cum e? Te îndulcește criteriul. Domnișoara din fața mea mă îndulcește. Bă, e așa un vibe de ăsta chill, atât de relaxant așa, chiar wow. Ce notă îi dai de la producție la cappuccino? Așa, un 5. Un 5, 6, 7. Dar locația e 10 și... Locația e frumoasă. Închidem ochii, da, locația e frumoasă. Mulțumim. Nu cred! Din asta mi-ai luat! Da, asta ți-am luat. Eu am o problemă de fiecare dată. Nu știu cum ajung eu de fiecare dată să mănânc mâncare. Și când nu vreau, mănânc mâncare. Efectiv, deci oricând mănânc mâncare. Wow. Zi tu că nu. Wow, bă, super bună. Nu mă așteptam, foarte fresh. Așa că între timp, eu o să beau cappuccino în continuare, doamna production o să-și mănânce prăjiturica, bea cappuccino și după aceea continuăm cu noutățile serii din Constanța. Hâții. Bun, și e 6:30 de dimineață, e ultima zi, trebuie să eliberăm camera, trebuie să plecăm înapoi la București, că e sâmbătă, avem azi o grămadă de chestii de făcut, trebuie să facem live van, trebuie să ne punem înapoi pe treabă. Bă, a fost frumos, ne-am simțit bine. Doamna production, tu ce zici? Ce să zic, că sunt obosită? Suntem obosiți că e 6:30 și ne-am culcat mai târziu aseară, dar haideți ca să mai dăm acum numai un ochi un pic așa pe terasă, vă rusu negrișor, uitați pe el un pic cum stă. E și el obosit, săracul nu a apucat să se odihnească. Ce faci, brat? Ia uite la aici. Ce faci, brat? Nici nu comunică, săracul e obosit. Afară e extraordinar, e mai cald în cameră decât afară, jur. E extraordinară vremea. Hai, doamna production, să luăm lucrurile și să o turnim la București. Înainte de toate, trebuie să mai găsim o cafea. Vrea doamna production o cafeluță, trebuie să mergem undeva să fac rost de o cafeluță, să dăm la doamna production.